mai episod pe canalul acesta. Astăzi o să facem Real Food vs Squishy. Aici avem un hamburger. Da. Nu știu deloc. Trebuie să-l punem invers. O să se vadă foarte puțin. No. Bine. Și tu acum. Așa. Bun. Așa. Nu. O să se vadă la ăsta și ne cerem scuze pentru zgomotele. Da? Și hai să începem. Hai să facem piatră, hârtie, foacă. Hai, trebuie să... Mi-e frică să-mi dă lângă. Așa. Avem un spațiu liber. Gata. Și tu că mie mi-a picat. Da. Ai făcut intenționat. Ba nu. Trebuia să faci unul mai mic. Mă rog. Bine, hai să mâncăm. Da, asta e mușca mea care îmi da. Nu am mâncat nimica. Bine, am mâncat niște naghiși. Eu chiar n-am. Savurează de gustul Victoriei. Măcar împărți-le în două. N-ai Ce tare pâinea, nu? Am mâncat aproape tot sandwich-ul. Ce bună. O să-l punem pe pauză până îl mănâncă ea pe tot. Da. Am mâncat sandwich-ul. Am trecut la altceva mai delicios. Acum făcut de mine. Eu amestec. Cu ochii închiși, da? Da, e închis. Da, să văd eu. Mă, ce nimic am făcut. O, gata, nu să vorbim. Nu, deci nu știu ce-am amestecat și cum e. Bun, gata? Da. Nu, cred. Tu ai mâncat sandwich-ul. Bă, dar cum a picat la mine? Mă gândeam că o să rămână la tine. Nu-i corect. Mă duc să-mi aduc și eu sandwich-ul, că mi-e foame. Nu mi-l aduc. Până o să termine eu. Bun, am venit la acest... Acum la mine, să vede. La mine, bădea. E lapte. Da, hai să începem eu amestec. Mi-e foarte frică. Mi-e foarte frică. Ok, da, fi. Nu vreau să dărâm. Dar așa o să vezi. Hai de cap. Mi-e frică. Mi-e frică să-l iau. Julie, ia măcar un pic. Ia. Da, vă rog. Gata. Gata! Știam că la tine să zice laptele, că doar ți le-ai amestecat. Mi-e zede după sandwich-ul ăla. Este un squishy cam rupt. L-am băgat în apă. Și e mult mai slow rising. E aproape cel mai slow rising. Al doilea. Și al treilea cel mai tare. O să revenim cu a treia tură? Da, a treia. Nu e a patra. Da, cu a patra tură. Am revenit cu a patra tură. Da. Stai să-mi dau scaunul. Mi-e frică să nu spart
sparg bolul. Se mișcă. Bun. Ok, la mine este... Na, hai să... Na, să... Mi-e frică că le scap. Ți-am zis. Bine, mă gândeam. Le-ai aplicat în barc, care e de 4 săptămâni. Mă gândeam. Aruncă ciudat. Eu am primit laptele care am cumpărat astăzi. Bun. Nu fac. Vrei două? Nu. Nu mersi. O să revenim cu a 5-a tură. Da. Nu mai pot să ies. Nu mai pot să ies. A, gata. M-am eliberat. Da, cu a 4. Scuze pentru aparentul. Bun. Acum până la magazin să cumpărăm Tot. Bun, acum eu am mine. Nu, e acum. Băi, închide ochii. Ia se uită la cameră. Gata? Nu știu ce am amestecat, gata. Lol, nici nu mai știam la am cadou când le-am pus. Apoi e sandwich-ul asta. Lasă-le acolo. Eu îl mănânc. Da, asta terminat repede. Bun. Revenim să în felicite de tort. Am adus tortul. Bun, se turtește. Bun, hai. Mamă, ce greu e. Ai văzut, Daria, la mine era să iau scaunul în loc de ăla. Dacă mai știi ce e învârtit. Nu. Gata. Da, bune, nu știa nimic. Uite-o. Bine? Ok. Nu te aduce o furculiță și mie. Da. O să revenim după ce... Nu vă spălați blidele, să vezi ce fac eu cu voi. O să ne întoarcem după ce mâncăm. Am revenit cu ultimul lucru. Durante. Așa. Apoi nu încerc. Nu putem. Gata. Uite ce drăguță e, stai să mai... Super drăguț. Și cam atât ar fi cu episodul acesta. Pa! Like, subscribe și... Pa!